Și iată-ne din nou împreună și la această oră la o ceașcă de cafea. Până la urmă, ce bună e o ceașcă de cafea acasă pe lac. Și dacă se poate să fie și în Mamaia, cu atât mai bine. Dar am spus că vom intra în direct ori de câte ori se va putea, pentru că știu, sunt foarte multe întrebări, foarte multe nelămuriri, foarte multe răspunsuri pe care mulți vor să le afle. Ce facem cu vacanțele? Ce facem cu tichetele de vacanță pe care încă nu le-am folosit? Ce trebuie să facem mai bine ca să nu ne anulăm vacanța, ci să o putem decala și să putem să o amânăm pentru oricând va fi posibil, și asta o să vedeți că vă îndemn pe toți să faceți. Cum să ne aducem pe cei dragi în siguranță acasă, de acolo unde se întâmplă să fie la acest moment, dacă putem face rezervări de bilete de avion pentru perioade mai îndelungate, pentru atunci când se va putea călători, sau cum putem să ne modificăm datele biletelor de avion pe care deja le cumpărasem. În primul rând, vreau să cred că sunt sunteți în siguranță acasă, acasă însemnând oriunde vă place vouă, de fapt, să fiți acum, dar în izolare, așa cum trebuie să facem în aceste zile, nu în moluri, sper că nu în moluri, nu în cafenele, pentru că din păcate nu se mai poate, pe stradă, dar pe distanțe restrânse și pe cât se poate, cu cât mai puțin alături de voi. O să vină vremurile acelea bune în care plecăm din nou oriunde ne place și oriunde ne poartă pașii. Da, Corina Alexandru, te salut deja, dar haideți să vorbim despre tichete de vacanță. Am făcut o intervenție live ceva mai devreme pe pagina Mistral Tours, pentru că în continuare vă spun, vă putem salva tichetele de vacanță, vă salvăm banii de vacanță pe care n-ați apucat să-i valorificați plecând în vacanță anul trecut, dacă aveați tichete emise aferente anului 2019, și dacă nu le-ați folosit, le trimiteți prin curier rapid, nici măcar nu trebuie să vă deplasați nicăieri, le trimiteți prin curier la agenția de turism pe care o alegeți. Dacă vreți să faceți ceea ce fac clienții noștri la Mistral Tours, le veți trimite desigur la noi, la Mamaia sau la Medgidia, la Mistral. Asta înseamnă că vă salvați banii, nu pierdeți termenul de valabilitate a acestor tichete și vă puteți planifica împreună cu agenția vacanța sau vacanțele dorite oricând, dar oricând și oriunde în România veți dori, atunci când vom putea din nou călători. Sigur că sunt foarte mulți cei care au tichete care expiră la finalul acestei luni martie. Pentru ei mai ales vorbesc acum, dar și pentru cei care aveau termen de valabilitate a tichetelor în aprilie și poate chiar și luna mai, nu rămâneți cu aceste tichete acasă. Există soluții, soluția înseamnă întotdeauna agenția de turism, le trimiteți la noi, le recepționăm cu Cargus, cu fan curier, cu orice curier rapid alegeți voi. Important este că vă salvăm banii de vacanță și de altfel trebuie să vă spun că alături de celelalte măsuri de sprijin fiscal pe care le-am adresat imediat Guvernului României, și o parte dintre aceste măsuri deja ați aflat că au fost adoptate, am solicitat și vom vedea aprobat foarte curând prelungirea termenului de valabilitate a tichetelor care erau, repet, aferente anului 2019 și ar fi urmat să expire. Dar până se întâmplă asta, din nou vă spun, nu rămâneți cu tichetele de vacanță acasă. Asta e garanția că veți avea o vacanță oricând în timpul anului sau poate chiar anul viitor, 2021, voi alegeți asta. Poate veți dori să cheltuiți toată această valoare a tichetelor pe care le aveți într-o singură vacanță sau să împărțiți acea vacanță în mai multe nopți de cazare, în mai multe mini-vacanțe. Adăugăm la agenția de turism un bilet la festivalul Untold la Cluj sau un bilet de avion, nu știu, București, Iași, Constanța, Oradea. Adăugăm orice alte tururi și excursii locale, bilete de intrare la atracții, la evenimente sau la festivaluri, așa cum spuneam. Dar asta facem numai dacă trimiteți la agenția de turism aceste etichete și faceți asta cât mai repede pentru a fi siguri că putem să valorificăm în bani și apoi în vacanțe tichetele voastre. Am lămurit deci cu tichetele de vacanță, dar mă întorc la un subiect foarte, foarte viu în aceste zile. Toată lumea vrea să știe
Ce facem cu vacanțele pe care apucasem să le plătim? Ce facem cu vacanțele unde am plătit un avans, urma să plecăm, nu știu, în luna mai, urma să plecăm în septembrie, în luna august, nu știu, în octombrie, oriunde, în orice destinație. Ei bine, mesajul la zi, în acest moment, pe care îl veți primi de la orice agenție de turism, este că vă oferim un voucher în alb pentru orice perioadă, pentru orice altă destinație sau pentru destinația pe care ați ales-o inițial, ca să amânăm aceste vacanțe și nu să le anulăm. Altfel spus, după ce se termină toată această nebunie, știm cu toții, nu, ne gândim cu toții, există viață după coronavirus. Dacă există viață, vor exista și vacanțe, și excursii, și călătorii, și evenimente. Așadar, veți primi la rând, primii înscriși, să spun așa, pentru că veți avea acel voucher în alb, valabil, cel puțin în cazul nostru la Mistral, va fi valabil un an întreg calendaristic, deci până în martie 2021 puteți să alegeți unde vreți să plecați, cu cine, în ce destinație, în ce hotel, fie că e vorba de România sau de o destinație externă. Nu anulează nimeni vacanțe, de altfel, vă dau un exemplu foarte clar, Bulgaria, Franța, Ungaria, mă refer acum doar la aceste trei țări, nu rambursează nimic. Așadar, dacă ați cumpărat o vacanță pentru Bulgaria, să spunem, pentru perioada următoare, fie că e vorba de Paște, fie că e vorba de vara 2020, printr-o agenție de turism din România, trebuie să știți că bulgarii nu restituie nimic, francezii fac la fel, ungurii fac la fel, păstrează banii în economia națională. Așadar, nu ne retragem banii pentru că vrem să ne păstrăm banii și să avem prioritate atunci când toată lumea va dori să călătorească, toată lumea va suna și va începe să facă rezervări și atenție, de la un anumit moment încolo, probabil că ne așteptăm, cel puțin în a doua parte a verii, ca tarifele chiar să crească, pentru că, repet, va crește foarte, foarte mult cererea. Voi aveți prioritate, aveți acest voucher în alb, aveți o valoare deja preplătită și este cea mai bună soluție acum să amânăm și să decalăm aceste vacanțe. Ce se întâmplă dacă totuși nu vrem să plecăm pentru că aveam o vacanță care urma să se deruleze, să spunem, în aprilie. Și auzim cu toții la televizor, nu, și în mediul online, că luna aprilie probabil va fi cea mai afectată, așa sunt previziunile, tindem cu toții să le credem. Ei bine, există un comunicat oficial dat de Protecția Consumatorului, ANPC, Autoritatea Națională pentru Protecția Consumatorilor, împreună cu patronatul nostru ANAT, un comunicat care clarifică și reglementează foarte clar condițiile în care ne primim banii înapoi pentru o excursie pe care eventual am preplătit-o parțial sau total. Dacă aveați o plecare care urma să se deruleze în următoarele 14 zile, da, vă puteți recupera integral ca principiu contravaloarea, dar atenție, numai după ce agenția de turism își va putea recupera banii pe care i-a plătit la rândul său către compania aeriană, dacă era vorba de bilete de avion, către hotelul sau hotelurile în care urma să ajungeți, pentru că trebuie să știți că nicio agenție de turism n-a stat cu banii în sertar undeva sau într-un cont în bancă, dacă aveați o plecare în următoarele 14 zile și întâi ne referim la acest caz, ci dimpotrivă, pentru ca voi să puteți pleca în acea călătorie sau deplasare, automat banii se află acum la compania aeriană, la hotel, la hoteluri sau la alți furnizori de servicii turistice. Așadar, dați timp, aveți răbdare, aveți înțelegere ca agenția de turism să-și poată recupera acești bani. Cele mai multe dintre agenții lucrează de acasă, nu avem posibilitate totală de a primi răspunsuri de la partenerii, să spunem, din țări ca Italia, din țări ca Spania, ca Portugalia, ca Olanda sau Germania și atunci trebuie să avem această înțelegere până când situația se va putea stabiliza. Deci, da, dacă aveați plecare în 14 zile, vă veți recupera probabil integral banii și mai ales dacă este vorba de plecări în țările care sunt acum clasificate cu cod roșu. Există în acest comunicat al Protecției Consumatorilor o altă categorie. Nu ați fi plecat în următoarele 14 zile, ci mai târziu, să spunem în luna aprilie, să spunem în luna mai. Ei bine, în această situație intră în aplicare condițiile din contractul pe care l-ați semnat atunci când ați cumpărat vacanța voastră. Altfel spus, dacă renunțați acum la excursie care pleca în luna mai, vă uitați frumos în contractul pe care l-ați semnat la agenția de turism. De aceea este important să ne rezervăm vacanțele numai prin agențiile de turism. Avem factură,
Avem chitanță, avem contract. Atenție, contractul ne apără drepturile. Sigur, și nouă agenților de turism. Dar în primul rând este vorba de drepturile voastre ale celui care cumpără un pachet de servicii turistice, o excursie, o vacanță sau pur și simplu câteva servicii turistice care nu înseamnă neapărat un pachet. Ne uităm în acest contract și aflăm ce anume putem recupera. Există fără îndoială penalități, există fără îndoială o cotă pe care o pierdem, repet, dacă plecarea noastră nu ar fi fost în următoarele 14 zile. Și atunci, din nou vă spun, nu e mai bine să ne salvăm banii, să ne păstrăm banii plătiți deja, contractul pe care îl avem, voucherul pe care primim acum în alb, ca un document care atestă creanța pe care o avem la acea agenție. Și să știți, sunt agenții și noi la Mistral, de altfel, aplicăm acest sistem. Tocmai pentru a încuraja oamenii să nu anuleze acum nimic, să nu pună presiune acum, pentru că nu avem cum să recuperăm în aceste momente și va dura ceva până recuperăm acești bani de la companii aeriene sau de la hoteluri. Nu e mai bine să ne păstrăm aceste vouchere și să putem atunci, oricând în timpul unui an calendaristic, să folosim acei bani plătiți ca un credit pe care îl avem și să primim chiar niște bonusuri, poate chiar un discount mai mare, poate chiar servicii suplimentare, absolut orice se poate discuta cu agenția. Vreau să vă spun de altfel că și noi la Mistral lucrăm de acasă și nu de ieri și de astăzi, ci de vinerea trecută, atunci când am adoptat această măsură, am anunțat pe pagina noastră oficială de Facebook, lucrăm de acasă pentru că de atunci și până acum, de vinerea trecută și până acum, nu contenim să ne asistăm clienții, să ne ajutăm clienții, evident clienții agenției. Dar, sigur, în mod particular, eu, Corina Martin, n-am putut să refuz în aceste zile sau seri sau chiar nopți niciun telefon, niciun mesaj pe Facebook, niciun mesaj pe WhatsApp, pentru că am ales să ajut voluntar și pe cei care nu au cumpărat printr-o agenție de turism vacanțele lor, nu au făcut rezervări prin Mistral sau printr-o altă agenție, ci singuri pe booking.com, pe site-ul unei companii aeriene și în acest moment nu sunt asistați de nimeni. Dacă totuși nu mă sunați pe mine să vă ajut eu și nu sunteți clientul nostru, dar ați cumpărat bilete de avion de pe site-ul unei companii aeriene și vreți să decalați acum biletul vostru, există condiții în care să puteți face acest lucru, dar trebuie să sunați și să sunați și să insistați o oră, două, să rămâneți în telefon pe call center-ul companiei aeriene, pentru că numai de acolo veți primi răspunsul. Dacă ați fi fost clientul unei agenții de turism, desigur acest lucru îl făceam noi pentru dumneavoastră. Repet, rămân la dispoziția în acest moment pentru a vă ajuta să vă recuperați sumele plătite dacă aveați plecare în următoarele 14 zile sau într-o țară în care, într-adevăr, în acest moment nu se poate călători. Aștept în continuare întrebări dacă sunt. Vă spuneam că răspund în permanență, probabil că de asta am și răgușit puțin, răspund în permanență la telefoane, la e-mail-uri, la mesaje. Ne urmărim și ne monitorizăm clienții, îi aducem cu siguranță acasă dacă ei se aflau la un anumit moment în anumite destinații. Dar mă întorc acum la mesajul principal al acestei intervenții pe care o fac acum în direct cu voi. Alegeți anul acesta, măcar anul acesta, și o vacanță în România. Nu vă vorbesc ca președinte al Federației de Promovare Turistică a României. Vă vorbesc eu, Corina Martin, om de turism, specialist în turism, pentru că asta spune experiența pe care o am și munca pe care o fac de atât de mulți ani numai în turism, dar vă îndemn, consumați produse românești, cumpărați românește, mâncați românește, mergeți în vacanță în România și păstrați-vă banii acolo unde i-ați plătit deja. Faceți cea mai bună alegere. Dacă ne gândim la sezonul de vară, dacă ne gândim mai târziu la munte, la orice stațiune balneară sau nu, un oraș sau ce ne doream să vizităm anul acesta, alegeți să rămâneți în continuare în vacanță în România și să vă păstrați practic voucherul acela pe care l-ați primit sau îl primiți chiar acum de la agenția de turism, pentru că în felul ăsta ne ajutăm cu toții, ne sprijinim cu toții. Asta este solidaritatea de care vorbim, pe lângă faptul că trebuie să înțelegem să stăm în casă mai mult în aceste zile și să limităm contactul public pe care îl avem. Dacă mai sunt alte întrebări, știu că o să-mi scrieți și în privat, și pe telefon, și pe WhatsApp, și oriunde mai putem comunica.
Ca de obicei, telefonul meu este deschis permanent, răspund la toate mesajele pe care le primesc și pe pagina noastră Mistral Tours facem același lucru. Agenții noștri, așa cum vă spuneam, și la Megidia și la Mamaia lucrează de acasă și în aceste zile cu toții, toate agențiile facem acest lucru pentru că nu ne abandonăm niciodată pasagerii și clienții și pentru că este meseria pe care ne-am ales-o. Îi salut pe toți cei care înțeleg să fie solidari acum cu toți ceilalți români, oriunde ne-am afla și vreau să vă doresc doar atât. Pace, zâmbet, credință și sănătate. Salutări de la Mamaia!